Planul Național de Boli Rare, recomandările făcute la nivel european pentru pacienții cu boli rare, dar și Strategia Națională de Sănătate sunt documente extrem de importante care îi privesc în mod special pe pacienții din România cu boli rare. Aș vrea să discutăm despre aceste documente în detaliu cu doamna profesor dr. Emilia Severin de la UMF Carol Davila București. Doamna profesor, aș vrea să începem cu recomandările în ceea ce privește bolile rare pentru 2030. De cine au fost ele făcute, cât de valabile de actuale sunt și cum îi implică și cum îi afectează pe pacienții cu boli rare din România? Bună ziua! Mulțumesc pentru invitație. Am să răspund imediat întrebării dumneavoastră. Am să încerc cât mai complet să fie răspunsul. Recomandările RER 2030 sunt elaborate în urma unui studiu prospectiv, un studiu realizat prin cofinanțarea Comisiei Europene și condus de către EURORDIS, Rare Disease Europe, una dintre o alianță foarte mare în care sunt ca membri peste 1000 de organizații de pacienți din 74 de țări. De ce fac această precizare? Pentru că e clar că nu sunt numai țări din Europa, dar EURORDIS are această viziune a unei politici globale în ceea ce privesc persoanele cu boli rare, care nu se găsesc numai într-o singură țară, nu se găsesc numai în Europa, ci se găsesc pretutindeni în lume cu aceleași probleme și cu aceleași nevoi. Acest proiect este de fapt un proiect pilot care a fost realizat cu participarea peste 200 de experți din Europa și nu numai, și cu un număr foarte mare de reprezentanți ai organizațiilor de pacienți. Am precizat lucrul acesta ca să ne dăm seama cât de reale sunt aceste recomandări, care țin cont și au adus în discuție în principal nevoile actuale, deci nevoile pacienților cu boli rare acum în perioada după 2020. Recomandările au fost publicate în februarie 2021. Se referă la perioada 2020-2030, deci este practic, se referă la modalitatea în care vedem viitorul, cum ne dorim acest viitor în următorul deceniu pentru persoanele cu boli rare. Practic, chiar așa este subtitlul acestor recomandări, sună foarte frumos, viitorul începe astăzi. Este, de fapt, acest proiect are ca instrument de lucru această previziune, iar previziunea ne permite nu să avem mai multe scenarii pentru viitor. Într-adevăr, în cadrul proiectului sunt 4 scenarii, dar scenariul preferat este primul, care se referă la investiții în justiție socială. Recomandările, ca să scurtez acum, recomandările sunt în număr de 8. Prima recomandare se referă la planurile și strategiile europene și naționale care trebuie să fie integrate și care trebuie să fie de asemenea pe termen lung. Cea de-a doua recomandare se referă la diagnosticul care trebuie să fie timpuriu, să fie rapid, să fie sigur. Cea de-a treia recomandare se referă la accesul la îngrijire de înaltă calitate,
Urmează cea de-a patra, îngrijirea integrată, centrată pe persoană. Cea de-a cincea se referă la parteneriatele cu pacienții, deci rolul activ al pacienților în ceea ce privește diagnosticul și viitorul persoanelor cu boli rare. Urmează cercetarea, dezvoltarea și inovarea în beneficiul pacienților cu boli rare. De asemenea, o recomandare, suntem totuși în secolul 21, în al treilea deceniu al secolului 21, și această recomandare are în vedere optimizarea datelor, optimizarea utilizării datelor în bolile rare. Iar cea de-a treia se referă la tratament, la tratamente practic disponibile, la tratamente accesibile și abordabile. Deci acestea sunt cele 8 recomandări. Poate că cineva se întreabă de ce au venit tocmai în 2021 cu aceste recomandări. A fost o nevoie. Pentru că în 2019 Curtea de Conturi Europeană a solicitat Comisiei să evalueze politica de sănătate în domeniul bolilor rare, pentru că din punctul lor de vedere aceasta era depășită. Ce înseamnă depășită? Nu corespundea momentului, pentru că toate progresele științifice, tehnologice, schimbările sociale sunt argumente care susțin o actualizare a politicii. Când au fost ultima politică, în 2009, în iunie 2009, când Comisia a elaborat acele recomandări de care am ținut și noi cont atunci când am realizat planurile naționale de boli rare, primul plan de boli rare în 2010, apoi următorul în 2014, iar acum la cel din 2021 am ținut cont de aceste recomandări. Vreau să precizez că aceste recomandări nu sunt încă, nu au căpătat caracterul de lege în acest moment când discutăm, dar Comisia Europeană are în vedere atât recomandările RER 2030, cât și solicitarea de evaluare a politicii în domeniul bolilor rare, politica europeană, bineînțeles, și dorește ca până la sfârșitul anului 2023 să elaboreze un plan de acțiune comun în care, bineînțeles, politica europeană să fie integrată cu politicile naționale. Revenind la România, în momentul de față România are o politică a bolilor rare actualizată sau este tot depășită? În România există Planul Național de Boli Rare, care a fost actualizat. Au fost o serie întreagă de conferințe Europlan, în cadrul cărora Alianța Națională pentru Boli Rare din România, împreună specialiști, experți, profesioniști din domeniul sănătății și organizațiile de pacienți, au discutat problemele noastre din România ale pacienților cu boli rare. Și am actualizat Planul Național pentru Boli Rare, care a fost trimis Ministerului Sănătății, care acum, în 2022, a elaborat politica pentru sănătate împreună. Aceasta e viziunea și este încă în consultare această strategie de sănătate a României, iar în strategia de sănătate propusă, în cadrul unuia dintre, în aria strategică 1, sănătatea publică, la obiectivul 3, la grupuri vulnerabile, sunt incluse și bolile rare.
Nu avem încă anexele ca să știm exact cine implementează aceste obiective ale Planului Național de Bolrare, dar după ce se încheie această perioadă de consultare publică, sunt convinsă că vom avea și anexele și vom ști exact cine implementează, care este bugetul alocat bolilor rare, bugetul din bugetul public, bineînțeles. La ce ar mai fi de lucrat în România în privința bolilor rare? Sunt în contextul actual, deci când trebuie să adaptăm aceste obiective la progresul științific și progresul tehnologic, sunt câteva obiective foarte importante din punctul meu de vedere. În primul rând, trebuie să știm cât suntem în România persoane afectate de o boală rară. O să spuneți de ce? Pentru că, firesc, în momentul în care știi cât sunt, poți să aloci cât de cât, să faci o estimare corectă asupra bugetului alocat, să spunem, pentru implementarea Planului Național de Bolrare. Deci o primă necesitate ar fi realizarea unui registru național pentru bolile rare. Asta este într-adevăr o problemă la ora actuală. Se vorbește de mult de acest registru național. Care sunt piedicile care țin practic și bat pasul pe loc? Să fiu sinceră, exact care sunt piedicile, n-am reușit să le înțeleg. Noi am avut foarte multe discuții. Acest Registru Național de Bolrare a fost un obiectiv și al Planului Național precedent. Probabil că sunt probleme de infrastructură, sunt probleme de codificare pentru bolile rare, sunt probleme legate de sistemele de interoperabilitate. Practic, datele care sunt colectate trebuie să fie colectate în așa fel încât să răspundă unor reglementări legale și reglementări etice. Deci sunt mai multe probleme plus o discuție care mie mi se pare puțin tipic pentru noi. Cine să aibă responsabilitatea de a gestiona acest registru de bolrare și sunt o serie întreagă de discuții, Ministerul Sănătății, Casa Națională de Asigurări de Sănătate sau Institutul Național de Sănătate Publică. Deci, greu de precizat. Ceea ce vă pot spune, ce am făcut noi la nivel de alianță, am luat legătura cu Italia, practic cu Institutul de Bolrare de la Roma, condus de o colaboratoare de-a noastră care ne-a ajutat foarte mult prin proiectul Europlan să avem o strategie națională de bolrare în România, Domenica Tarușo. Și de ce am luat legătura cu ei? Pentru că ei au o experiență veche în ceea ce privește Registrul Național de Bolrare, aproape 20 de ani. Și de la ei am dorit să preluăm atât softurile cu care au lucrat, cât și experiența pe care au acumulat-o în această perioadă. Deci căile sunt deschise, totul este să începem, să spunem și noi, viitorul începe azi.